către Hristos e renunțarea la sine. Și totuși, dacă îl iubești pe El, abia atunci te iubești pe tine. De vrei să fii a Lui, nu poți pe jumătate. Ori ești cu totul viu, ori ești cu totul moarte. Ori pentru El un fiu, ori un străin, departe. Și totuși, mulți ezită pe marginea genunii, iubind și adevărul și dulcele minciunii. De aceea, bucuria, cea care mai există, îi plină de o amară plăcere egoistă. Cu inima și viața împărțite pe din două, între pământ și ceruri, le pierd pe amândouă. Când Domnul ne deschide comori nepieritoare, noi ținem strâns în brațe gunoaie lucitoare. Când El ne arată țara gătită pentru noi, noi stăm la poarta slavei, privind tot înapoi. Da, inima e bolnavă și suferă de moarte. Din tălp și până în creștet, nimic nu-i sănătos. De vrea să se întremeze, nu, nimeni nu poate, decât de se supune chiar astăzi lui Hristos. Când Domnul îți cere totul, e jertfă așa de mare? Când El îți oferă totul, ce poți să pierzi sub soare? Când El, jertfi întreaga, cerească bogăție, ca azi cu belșucare să-ți ofere ție, tu poți împinge gândul ca altceva să aleagă și inima împărțită să nu-i o dai întreagă? O, iată, ne așteaptă o mare biruință, o viață fără moarte și fără de oftări. Să mai cât timp de trecem prin câte o umilință, când El trecu prin multe și groaznice dureri? Și chiar când spunem totul, ce avem mai scump de dat? O inimă mâhnită și plină de păcat, ca El să o curățească în sângele Său sfânt și să ne-o dăruiască mai albă ca oricând. Și totuși, mulți ezită pe marginea genunii. Și spun că e foarte greu să-i dai chiar totul de tot lui Dumnezeu. Rușine, ce rușine că mulți gândesc astfel sau, fără să gândească, se leapădă de El. Dar Dumnezeu nu cere ce-i bun și de folos și nici o întristare nu o lasă de prisos. El nu are plăcerea să vadă în suferință pe nimeni dintre fiii ce i-au jurat credință. Și dacă azi îți cere o jertfă mică, mare, nu zăbovi, ascultă, rezistă la încercare, căci Tatăl pentru tine deja a pregătit ceva mai de valoare, un dar neprețuit. Da, Doamne, azi pe tine te aleg să-mi fii părinte, căci m-ai primit ca fiu cu mult mai dinainte. Și inima, iubirea, ți-o dau cu totul ție. A ta să fie întreagă și azi și în veșnicie. Amin. Amin.